3Net Radio. More music. More colours. Open mic. Be somebody. People, ideas, achievements. With Mother on 3Net Radio. Bine v-am regăsit! Sunt Madalina Ion, începe microfonul deschis. Ca să mă leg cumva de tema zilei pe care au tratat-o până în momentul de față colegii mei, și anume cele 7 minune ale lumii, am invitat în studioul Radio 3Net o tânără antreprenoare de succes, pe numele Irina Lionte, pe care vă sugerez cu încredere s-o priviți ca pe una din minunile autohtone, care face furori peste hotare, care a făcut și continuă să facă furori peste hotare, care a revenit însă în țara natală ca să aplice ceea ce au învățat-o alții mai pricepuți, de exemplu britanicii. La microfonul deschis așadar, povestea Irinei Alionte, afaceristă care numai 2 ani a ajuns în top 30 Forbes al celor mai de succes tineri antreprenori. Este invitată pe scene din toată lumea să vorbească despre managementul afacerilor, dar și despre reușita ei, de la Londra, la Miami, la Las Vegas. Oricum, Irinei îi place mult să călătorească. Pentru tinerii de vârsta ei și nu numai, Irina Alionte este un model. Bună seara, Irina! Bine ai venit și mulțumim că ai acceptat invitația noastră! Bună seara, Madalina! Bună seara tuturor! Mulțumesc pentru frumoasa introducere! Este o întâmplare, Irina, dragă, că ai reușit în afaceri de foarte tânără? Cred că nimic nu este întâmplător, sincer. Norocul ți-l faci cu mâna ta, cu foarte multă muncă, perseverență și mai ales cu o viziune înaltă asupra locului unde vrei să ajungi. Cred că orice se poate. Și da, noi tinerii suntem un model că, uite, se poate. Și cred că mai mult decât atât, ce vreau să transmite că și tu poți, oricine poate la rândul său, atâta timp cât are un plan și o viziune pentru a duce acel plan la bun sfârșit. Știu că tu ai avut un model de, da, uite, se poate, în familie. Așa este, am crescut încă de mică cu afacerea de familie a mamei mele în propria casă. Practic, sufrageria s-a transformat într-o sală de cursuri de limba engleză și mă implicam foarte mult în marketing și în promovarea acelor cursuri. Țin minte că mergeam prin cartier și împărteam flyere aducând lumea din jurul nostru la cursuri. Astfel am căpătat experiență și m-a ajutat într-adevăr să văd cum se conduce o afacere, cum se promovează, și am văzut practic afacerea de familie crescând de la 11 cursanți Shakespeare School la acum 2000 de cursanți și 3 centre în București, și am contribuit activ la această creștere, așadar a fost de mare ajutor. Una dintre cele mai bune școli de formare în limba engleză. Apreciez că ai început de la munca de jos. Așa este, cred că e important să treci prin toate etapele, astfel încât atunci când ajungi într-adevăr liderul unei echipe, știi ce să le ceri, pentru că tu ai fost pus în acea ipostază. Țin minte de când am văzut ce înseamnă pe pielea mea să pară flyere, de atunci nu mai refuz niciodată un flyer pe stradă. Da, e important să înțelegi valoarea muncii și înțelegi valoarea banilor mai bine în felul ăsta. De ce marketing, Irina, și nu altceva? M-a atras foarte mult să înțeleg partea de ce oamenii cumpără ceea ce cumpără, care e psihologia consumatorilor, de ce oamenii fac alegerile pe care le fac. Și cred că am o afinitate și un talent născut pe partea asta de PR, branding, tot ce înseamnă promovarea și împărtășirea unui mesaj cât mai multor oameni. Așadar, marketingul a fost pentru mine alegerea firească, în special pentru că am crescut cu o afacere de familie și am spiritul antreprenorial în sânge. S-a părut un domeniu foarte potrivit care m-ar ajuta în viitorul meu business, pentru că mereu am vrut să am propria mea afacere într-o bună zi. Bazele studiului, ca să zic așa, le-ai pus aici în România pentru că ai absolvit Academia de Studii Economice. E adevărat, da? Așa este, da.
că după ce ai continuat la Londra, este următoarea parte a poveștii. Românca Irina Alionte, e foarte adevărat, a construit la Londra, după absolvirea unui master în Marea Britanie, afacerea numită Club Cardio. Cu adevărat de neoprit este și invitata noastră din această seară la microfonul deschis aici la Radio 3net, Irina Alionte, cea care numai în 2 ani a ajuns în top 30 Forbes al celor mai de succes tineri antreprenori. Irina Alionte, cea care a construit la Londra o afacere trăznită, dacă mi este permis să spun așa, Club Cardio. Irina, cum a apărut? Cum s-a născut? Cum ți-a venit ideea asta a înființării unui club de noapte care să le îmbine pe toate, și muzică, și distracție, și fitness? Într-adevăr trăznit, așa au spus și mentorii mei când au auzit de idee. A fost un concept care a venit din propria nevoie, propria necesitate. Eram în sala de fitness a campusului universitar unde studiam. Am fost în Anglia să urmez cursurile de masterat. Mă specializez în marketing și cât vreme făceam exerciții, observam un lucru. Fetele, prietele din jurul meu, la acea clasă de aerobic, se simțeau destul de ne la locul lor, destul de nesigure, poate ușor intimidate, aș putea spune, de luminile puternice, oglinzi peste tot, știi cum e la sală, da, când simți că toată lumea te scanează din priviri, în special dacă ai puțină greutate în plus și ești lângă un bodybuilder, da, te și simți... atunci categoric nu mai ești atentă la ce ți se explică acolo și poate nici mișcările nu le mai faci corect, că ești obsedată de aoleu, am greșit, aoleu, cum arăt, aoleu, ce zice cel de lângă mine. Așa este, ai exact, dreptate. Exact, și asta am simțit și eu. Și aceleași fete, dacă le puneam pe ringul de dans într-un club de noapte, la o petrecere, se mișcau cu totul altfel, fără inhibiții, fără prejudecate, și mă gândeam care e totuși diferența, pentru că nu era sigur alcoolul de vină în acele campusuri universitare, însă era clar atmosfera și experiența de petrecere care se crea într-un grup, într-o comunitate, în care toată lumea putea să se simtă voie, dacă te simțeai puțin timorat, îți găseai colțișorul tău întunecat unde să dansezi și ardeai calorii la cu totul alt nivel. Și atunci m-am gândit ce ar fi să combin cele două pasiuni ale mele, fitness-ul cu clubbing-ul, și ce ar fi să le aduc împreună, să aduc exercițiile fizice într-o atmosferă de petrecere, astfel încât să nici nu simți că faci mișcare, să nici nu știi când trece ora, să nu-ți mai pese dacă lumea se uită la tine sau ai părul dezordonat sau ești transpirat, și pur și simplu să-ți dai voie să fii cine ești tu cu adevărat, să te simți bine, să-ți faci noi prieteni, să te socializezi. Și am devenit foarte, foarte entuziasmată de această idee și m-am gândit ce ar fi să o pun în aplicare cât mai repede. Știi cum e când devii foarte entuziasmat? Da. Vrei să o pui în practică. Ei bine, eu încă lucram la disertație, nu terminasem masteratul, așadar a trebuit să fac o alegere să mă focusez pe afacere part-time, dar în același timp nici să nu compromit studiile. Și am făcut asta. Mentorii mei pe care i-am întâlnit acolo mi-au spus, întotdeauna când ai o idee, nu doar vorbi despre ea, ci pun-o în aplicare. Aplică, vezi sigur ce poți să faci. Și m-am gândit, ce pot eu să fac cu resursele pe care le-am la dispoziție ca și student? Aș putea să organizez un program pilot, să-mi transform universitatea în cobaiul meu. Sau primul tău client până la urmă. Primul meu client până la urmă, așa cum a devenit. Și zi și făcut. Am vorbit cu instructoarea de la campusul local, de fitness, să țină ora, un prieten de-al meu a fost DJ, am adunat toți colegii, într-o săptămână deja 50 de oameni, am deschis porțile primei petreceri de fitness marca Club Cardio. Lumea s-a distrat de minune, s-au simțit foarte bine, au ars multe calorii, au dansat și au făcut prieteni. Am avut și o sponsorizare, le-au dat sandwich-uri, mocktail-uri fără alcool, smoothie-uri sănătoase, și m-am zis, îmi place, vreau să fac asta în continuare. Feedback-ul a fost foarte, foarte bun. Și când mai intră și niște bani din buzunar, este și mai bine, pentru că tu... cum să-ți spun, deja un as în acest domeniu, da? Știi cum să investești banul. Iată, un alt atu. Ce a însemnat, Irina, pentru tine să primești o finanțare din partea guvernului britanic de 3.000 de lire și, de asemenea, să ai parte de un mentorat gratuit timp de 6 luni cu un business mentor?
Așa este. După programul pilot, m-am văzut în situația în care nu știam ce să fac mai departe. Eu de unde încep? Pot să aduc acest concept în România, însă simțeam că nu este încă timpul. Simțeam că mai vreau să capăt experiență în Anglia și apoi să aduc din know-how de acolo aici. Totuși să încep de una singură într-o țară străină, oraș necunoscut, fără să știi pe nimeni, fără să ai relații, cunoștințe, conexiuni de business care m-ar fi putut ajuta, era un gând foarte intimidant. Au fost foarte multe nopți nedormite și angoase care sunt firești unui nou început. Și în aceste căutări ale mele, având vedere că familia nu mă susținea și îmi spunea, vino în România, ai o afacere de familie aici, ai tot ce trebuie, ce să cauți acolo, da. La 24 de ani în lumea largă, printre străini, vino acasă unde totul e cald, e cald și bine aici. Însă eu am decis că vreau să fac ceva pe cont propriu și am căutat susținere. Așa am ajuns la un show de business unde am întâlnit viitorii mei mentori. Cea mai mare organizație de mentorat din Marea Britanie. Au peste 60 de mentori, toți antreprenori de succes. În medie, ca să-ți faci o idee, un mentor de-a lor și-a vândut business-ul cu 20 de milioane de lire. Deci cu genul acesta de oameni a ajuns să colaborez și la genul acesta de antreprenori ai acces. Practic să întrebi absolut tot ce vrei tu. De unde începi, cum îți faci un plan de afaceri, cum te marketezi, inclusiv să te ajute cu relații și să vină cu tine la întâlnire. Asta e și mai important. Da. Foarte, foarte important. Și este un proces de selecție, într-adevăr. Am aplicat, mi-am prezentat ideea. Am fost 10 antreprenori într-o sală, țin minte și acum, și toți cu diverse idei și proiecte. Eu eram la acea vreme singura care și aplicase proiectul. Inițial i s-a părut o idee trăznită, oare o să aibă succes, însă când le-am spus, știți, aseară am avut și un program pilot în clubul din campus și a mers foarte bine, deja le-a ridicat încrederea că acest concept poate funcționa și așa am primit și finanțarea. Cred că cel mai important e ca un antreprenor să vadă pasiunea și entuziasmul pe care îl ai pentru ideea ta și astfel va fi mult mai dispus să investească în tine bani, timp sau alte resurse. Și așa a fost și pentru mine. Din fericire, în Marea Britanie există acest sistem de susținere a antreprenoriatului și mi-ar plăcea să existe lucrul ăsta și în România ceva mai timpul bine. Timpul nu e pierdut. Timpul nu e pierdut și poate vii tu cu o idee. Până așa la urmă, acolo, în Marea Britanie, ce a avut de câștigat pe lângă statutul acesta de tânără cu o idee trăznită de afaceri? Am câștigat foarte mult experiență. Am înțeles ce înseamnă să conduci un business într-o țară străină, departe de casă, și am reușit să extind acest concept în mai multe universități din Marea Britanie. Am început cu universitatea mea, iar apoi s-a extins în alte 3 sau 4. Am început să fiu invitată la diverse evenimente ca și speaker. Deci, practic, mi-am dezvoltat și aceste abilități și, în general, se pune foarte mult accentul în sistemul britanic pe promovarea modelelor de succes și promovarea tinerilor. Așa că mă bucur că există și aici emisiuni de genul acesta care să facă lucrul ăsta. Și am câștigat foarte multă încredere în mine, încredere că pot să fac ceva pe cont propriu și să-l dezvolt de la zero, un concept. De asemenea, am atras premii și atenția mass media britanică, deci sper eu că am dus cumva imaginea României într-o lumină mai pozitivă acolo. Categoric. Și știu că a atras și atenția organizațiilor non-guvernamentale care au văzut în businessul acesta al tău un mod de a lupta împotriva sedentarismului. E adevărat? Așa este. Obezitatea este o problemă în Marea Britanie și, în general, se oferă foarte multă susținere tuturor celor care luptă pentru un stil de viață sănătos, pentru combaterea obezității și a sedentarismului și să aduci fitness într-o atmosferă antrenantă, motivațională de petrecere. E un punct de plecare foarte bun, în special pentru cineva care n-a mai făcut sport de mult și vrea să înceapă, dar e puțin intimidat și nu știe de unde. Din câte am aflat dintr-un interviu pe care l-ai acordat celor de la Gândul, dar și celor de la Perfecte.ro, partenerul tău de afaceri de asemenea este cules din lumea aceasta sportivă și are un statut aparte. Da sau ba? Așa este.
Am avut într-adevăr o bună perioadă de timp un partener de afaceri britanic care m-a ajutat și m-a susținut. Practic împreună am început să organizăm conferințe și evenimente de dezvoltare personală și de marketing pentru antreprenori. Având în vedere succesul meu din Londra, tot mai multă lume mă întreba, ok, cum ai făcut? Vreau să învăț de la tine. Și tot primind mesaje, pe de o parte, dar pe de altă parte, având în vedere dorința mea de a da mai departe din ce mi s-a oferit, am început să oferim împreună, într-adevăr, consultanță de marketing și vom vorbi și despre asta. A, în doi, puterea e mai mare, nu? E foarte adevărat ce se spune, că așchia nu sare departe de trunchi. Ce putea să iasă oare dintr-o familie de antreprenori? Și ca să vă dau punctul de reper, pe care de altfel l-a amintit și Irina în deschiderea emisiunii, Shakespeare School, una dintre școlile locale specializate în cursuri de limbă engleză, este afacerea familiei invitatei noastre. Așadar, să recapitulăm, invitată în studioul Radio 3 Net, Irina Alionte, cea care a creat în Marea Britanie conceptul acesta de club cardio. Apoi, iată, s-a întors la origini, s-a întors în România și s-a născut în România Body Shape Transformation Center. A fost greu? A fost ușor? Ce ți-a oferit România în momentul revenirii? Am vrut o provocare, să fiu sinceră. Între Londra și România am petrecut un an în Cipru, pe malul mării, de unde am lucrat exclusiv online cu antreprenori din toată lumea. Îi ajutam să-și crească afacerile pe Skype. Și deși era foarte profitabil și ceream mii de euro pe lună pentru sfaturile mele, lucram doar cu foarte puțin clienți, aveam extrem de mult timp liber, am ajuns la concluzia că trebuie o nouă provocare, un nou challenge. Și era dor de parte de echipă, de interacțiune cu oamenii. Nu sunt genul de persoană care poate să lucreze doar virtual și doar online. Așadar, am venit cu ideea să mă reîntorc în industria de fitness, însă sub o altă formulă. Întotdeauna mi-am dorit să am un centru al meu, să nu depind de cluburile de noapte sau campusurile universitare și programul lor și să alerg de la universitate la alta. Mi-era destul de greu. Așadar, am vrut să conțin totul sub același acoperiș, să mă formez o echipă și să am o bază de clienți și aici în România, unde au fost foarte multe cereri și toată lumea m-a așteptat cu brațele deschise să mă întorc, să aduc acest concept într-o formulă îmbunătățită aici în București și am deschis Body Shape Transformation Center în luna ianuarie anului trecut, în cartierul Aviației, la 5 minute de Herăstrău și sunt foarte fericită să spun că lucrurile au decurs minunat. Faptul că deja căpătasem o experiență în Marea Britanie, cum vi-am mai oferit un avantaj și am venit aici, am aplicat modelul de business și de atunci și până acum am topit deja peste 3000 de kilograme de grăsime. Ai făcut mulți tineri fericiți, da? Și nu numai, și nu numai. Mulți oameni fericiți. Exact, da. Exact. Practic fac Bucureștiul mai fit și mai ușor. Așa. Și oamenii au pierdut peste 20.000 de centimetri din talie, cei care ne-au frecventat centru și ne-au călcat pragul, pentru că îi măsurăm la început și la finalul fiecărui program, da. Și avem peste 1000 de povești de succes. Dacă vin, centrul nostru e împânzit de poze de înainte și după, care din nou sunt o inspirație pentru oamenii care poate au adunat câteva kilograme în plus după o sarcină sau au un stil de viață sedentar sau la birou toată ziua, au dureri de spate și le e frică să facă mișcare sau n-au mai făcut sport de foarte mult timp și atunci mergem pe un concept în care antrenamentele sunt personalizate. Vii de 3 ori pe săptămână, câte 45 de minute, într-o atmosferă de petrecere motivațională. Am păstrat partea de experiență din Anglia. De clubbing. Exact, de clubbing. Nici nu știi când trece ora. Nimeni nu te judecă acolo. Și în același timp, cu partea de rezultate. Sunt multipli antrenori personali la fiecare sesiune care îți monitorizează progresul, îți dau ceva mai ușor de făcut dacă e prea greu pentru tine sau invers. Așadar, indiferent de nivelul de fitness sau condiție fizică la care ești, există un exercițiu adecvat pentru tine. Știu că ai o echipă performantă acolo. Vorbește-ne un pic despre oamenii din echipa ta.
Sunt foarte recunoscătoare că mi-am format o echipă de oameni de top care au crezut în mine și în viziunea și conceptul pe care vreau să-l aduc în România. Mi-au fost alături de la bun început și suntem ca o mare familie. Printre antrenorii noștri se numără campion național la fitness și bodybuilding, câștigătorul Men's Physique, așadar printre cei mai bine arătoși bărbați din țară. Un alt antrenor a apărut pe coperta Men's Health de luna aceasta, soția lui, care de asemenea antrenoare la noi, Miss Bikini Body și așa mai departe. Așadar, este o echipă foarte calificată, cu numeroase certificări internaționale, sunt și experți în nutriție, dar și în fitness și mai mult decât atât au suflet și pasiune pentru oameni, ceea ce contează mai mult decât orice calificare și orice certificat. Sunt foarte recunoscătoare că i-am alături și că împreună contribuim la această mișcare de a îmbunătăți calitatea vieții oamenilor, pentru că până la urmă despre asta e vorba, să educăm oamenii despre ce înseamnă un stil de viață sănătos, cum să te antrenezi corect, cum să mănânci corect, cum să scapi de mâncatul emoțional pe fond de stres și ciugulitul și ronțitul dintre mese care nu servește obiectivelor noastre și nu ne ajută. Cum să scapi de stres oricum? Nu? Exact. Cred că și asta se învață acolo la exact. Trebuie să mergi la cauză, pentru că degeaba e cel mai bun plan de antrenamente și cel mai bun plan de nutriție din lume. Dacă tu în continuare ai un stil de viață stresant și nu te odihnești, kilogramele vor continua să se acumuleze și nu vei avea un stil de viață echilibrat. Și în general e bine să, dacă noi vrem să contribuim, că întotdeauna dăm altora la carieră, în familie, copiilor, prietenilor. Însă e important să ne facem timp și pentru noi înșine, să avem grijă de propriul corp și să ne respectăm, să ne onorăm pe noi înșine, pentru că acesta e singurul loc unde vom trăi toată viața și e important să începem cu noi înșine. Așa cum se spune și în avion, puneți ție masca de oxigen înainte de a o pune celuilalt. Așa este, perfectă dreptate. Așa, dar trebuie să fie un model pentru cei din jur, în special dacă ai o familie, începi tu cu tine și copiii vor urma și ei. Ce este Born to Succeed? Born to Succeed este platforma de coaching și evenimente pe care am lansat-o în urma cererilor și întrebărilor: tu cum ai avut succes, învață-mă să-mi cresc afacerea. Așadar, am pornit în România cu o conferință, mi-am adus mentorii britanici, toți cei care mi-au fost alături în Anglia, și am vrut să împărtășesc tinerilor și am reușit să inspirăm pas cu pas, uite că se poate. Poți să-ți construiești un business de succes, nu contează vârsta, nu contează experiența, nu contează ce ai în spate, contează pasiunea și viziunea ta. Și am început cu acest prim eveniment care a fost de mare succes și de mare avergură și mediatizat la vremea aceea, după care am continuat seria de evenimente, având în vedere faptul că am simțit că într-adevăr putem face o diferență și un impact în viața oamenilor. Și de atunci cred că am organizat peste 100 de seminarii și workshop-uri prin această platformă, ținute fie de mine ca și speaker, fie de mentori și speaker multimilionari internaționali din America, Canada sau Marea Britanie, pe care i-am adus aici în România. Și am impactat astfel comunitatea de business de aici, pentru că asta este obiectivul meu, să ajut românii să crească, să evolueze, să le arăt că se poate și să aduc practic know-how internațional și aici în țara noastră, să vedem ce putem aplica și prelua și adapta pentru piața de aici. În ce investești banii pe care îi câștigi, exceptând business-urile, afacerile personale? Sigur, o bună parte îi reinvestesc într-adevăr, cealaltă sunt foarte pasionată și interesată de propria mea dezvoltare personală și profesională, așadar merg frecvent la cursuri, workshop-uri în străinătate, mastermind-uri unde împărtășim din experiențele noastre. De asemenea, sunt foarte încrezătoare în puterea mentoratului și plătesc diversi mentori multimilionari de la care să învăț și mai mult sau care să mă țină responsabilizată, să trecă tot timpul la următorul nivel. Și, bineînțeles, în lucruri personale, vacanțe și mâncat sănătos și detoxuri și așa mai departe. Ai un mod preferat de a te relaxa?
Dansul. Da, dansul la Body Shape Transformation Center sau și în alte părți? Nu. Dansez oricând am ocazia, la petreceri prin casă și de curând, de vreo două luni, m-am apucat și de cursuri de tango care îmi plac la nebunie. Eu înainte am făcut și belly dance, așadar am un background în zona asta și îmi place foarte mult. E ca o meditație activă, mă relaxează foarte mult. Ce înseamnă să ai succes, Irina? Să ai succes înseamnă pentru mine să fii împlinit cu ceea ce faci, să te trezești dimineața cu bucurie și entuziasm, anticipând acea zi, nu gândindu-te, aoleu, de ce a sunat ceasul de alarmă încă o dată și nu vreau să mă duc la job. Pur și simplu să faci tot ce îți face plăcere, să te bucuri de fiecare clipă, de fiecare oportunitate, fiecare întâlnire. Să o primești cu brațele deschise și să știi că ești pe misiunea ta, să simți că ești cumva aliniat și că asta e menirea ta și asta e ce ai de făcut în viață. Atâta timp cât resimți un gol interior și simți că ai putea să faci mai mult sau că ceva lipsește în viața ta, cred că ești aproape de succes, dar nu chiar acolo. Succes înseamnă să fii mulțumit cu ceea ce faci, bucuros și tot timpul să dea energie și să te încarce ceea ce faci. Te consider un model, o sursă de inspirație pentru tinerii de vârsta ta? Mi-ar plăcea să cred că pot fi și cred că oricine poate fi o sursă de inspirație într-o măsură mai mare sau mai mică. Cu toții avem ceva de învățat și asta de la fiecare. Asta e ceva ce promovez chiar și în echipa mea, în colectiv. Cred că eu pot să învăț ceva și de la oricine, de la recepționistă, la antrenorul de fitness. Poate ei au ceva ce eu nu am. Așadar, prin ceea ce fac, eu fac ce îmi place și dacă devin și model și cineva e inspirat de ceea ce fac eu, asta e un bonus, însă nu este un scop în sine. Că trăiește omul în față, de ce nu? Exact. Este suficient oare să faci bani și iar bani și să te bucuri de succes? Cu siguranță cariera și succesul financiar sunt doar una din arile vieții care îți pot aduce împlinire, însă și celelalte nu trebuie să neglijate. Sunt cam patru arii care cred eu că sunt importante, pe lângă finanțe și carieră, ar mai fi vorba de familie, prieteni, relațiile din viața noastră și asta ne aduc foarte multă împlinire, pentru că avem nevoie de conexiune. O altă zonă ar fi partea de fitness și sănătate, de care trebuie să avem grijă, pentru că degeaba facem bani dacă nu avem energie, vitalitate și sănătatea de a-i cheltui și a face lucrurile care ne plac. Și de asemenea, o altă arie cred că este propria încredere în sine, partea emoțională, mentală, partea de cum te percepi tu pe tine. Deci degeaba ai bani dacă te ignori pe tine și nu-ți faci timp pentru tine și nu evoluezi și nu crești și nu te ocupi de dezvoltarea ta personală. Deci cam astea patru arile văd eu pentru o viață împlinită și fericită. Ce le-ai spune tinerilor care în această seară te-au văzut, te-au ascultat, te-au urmărit și doresc să-și deschidă un business aici, în țara lor? Ai încredere în tine și în visul tău, pentru că tu poți reuși. Atâta timp cât ai o idee despre cum poți să îmbunătățești viața unui om, pune în aplicare. Nu ai nimic de pierdut. Sigur, poți să riști, poți să eșuezi, însă eșecul e parte din viața noastră și de multe ori suntem confruntați cu provocări tocmai pentru că ele ne ajută să creștem. Deci chiar dacă nu-ți reușește din prima, perseverează și să știi că ai ceva de învățat din absolut orice experiență. Însă ai încredere în tine și totul va fi bine. Irina Alionte, una dintre româncele noastre de succes, invitată în această seară la microfonul deschis, fii cineva, consider că subtitlul acestei emisiuni te caracterizează perfect, dragă Irina, îți dorim succes, inspirație în tot ceea ce îți propui să faci de acum înainte și te așteptăm cu mare drag aici în studioul nostru cu câțiva din faimoșii tăi coechipieri. Cu mare drag! Să promovăm împreună un stil de viață sănătos. Mulțumim încă o dată, seară plăcută! 3net Radio. More music, more colors.